Univers muzical. Armoniile sufletului. Noi avem doi specialiști în instrumente de percuție. Imediat îi invităm să stăm de vorbă despre un mare eveniment care urmează în mai multe localități din România. Este un turneu al ansamblurilor de percuție. Brașov, București, Bacău, Iași, Piatra Neamț și Suceava. Vom afla despre turneul ansamblurilor de percuție de la cei doi profesori. Este vorba despre Justin Rusu de la Colegiul Național de Artă Octav Băncilă din Iași și Alexandru Veleșcu, cel care conduce clasa de percuție de la extensia Piatra Neamț a Academiei de Muzică Gheorghe Dima. Deja să știți că îi avem în telefon pe cei doi domni profesori. Alexandru Veleșcu, bună seara! Bună seara! Ne auzim foarte bine! Bună seara dumneavoastră și ascultătorilor emisiunii Univers Muzical. Da, mulțumesc pentru invitație. Și pe Justin să-l salutăm, Justin Rusu de la Colegiul Octav Băncilă din Iași. Bună seara, Justin! Bună seara, bună seara! Da, se aude foarte bine și mă bucur să spun că, iată, turneul acesta va ajunge în multe orașe și voi cred că faceți niște eforturi deosebite să îl organizați. Spune-ne tu, Alexandru. Noi suntem la 5-a ediție a turneului ansamblurilor de percuție, prescurtat se numește TAP. Noi am început acest turneu din 2019. O preocupare, cred că nu numai din 2019 rodea ideea. Spune-ne despre cum a apărut. Este adevărat că ideea a pornit de pe 2015. Din 2019 am reușit să organizez sub egida Academiei de Muzică Gheorghe Dima din Cluj-Napoca, extensia în Piatra Neamț, acest turneu. A luat ființă, de fapt, împreună cu toți colegii care participă. Ar fi domnul profesor Lucian Rusul de la Colegiul Ciprian Porumbescu din Suceava, de la Brașov cu doamna profesor Cristina Puia, de la Bacău cu domnul profesor Mihai Bălan, de la Iași, bineînțeles, cu domnul Justin, care este prezent aici de față cu noi. Noi am început împreună în 2019. Din 2022 ni s-au alăturat domnul profesor Justin Rusu și Mihai Bălan de la Bacău. Iar puțin câte puțin am început să atragem către noi mai mulți doritori, cum a fost și Zoli Tot, a văzut proiectul nostru și ni s-a alăturat. El aduce un plus foarte mare acestui proiect. Spunem despre Zoli Tot. El a afiliat ansamblul acesta Young Beats de Cantus Mundi, proiectul Madrigalului. El face parte, ansamblul Young Beats face parte din Cantus Mundi, da. Iar Zoli Tot coordonează ansamblul acesta, care este un ansamblu, atenție, nu este un ansamblu de profesioniști, este un ansamblu de amatori. Sigur. Și fac o treabă minunată. Sigur, dar amatorii sunt elevi la licee de muzică, bănuiesc. Nu. Aha. Nu sunt. Mai nou, din ce știu, din ce cunosc eu, au început să plece de la Zoli la licee de muzică. Fiecare au început să-și găsească o vocație și atunci au început să migreze într-adevăr la Georginescu, la București. Am găsit aici la Bacău profesorii Mihai Bălan, Liviu Țugui, Alexandru Beldescu. Sunt foarte mulți implicați în această activitate și mă bucur foarte mult. Prin ce facem noi acum cu inițiativa lui Alex și efortul colectivului profesoral comun, încercăm să schimbăm această viziune și să facem cunoscută această față adevărată a percuției, care este un univers întreg. Mai departe prin acest turneu și prin acest efort pe care îl facem, cred că o să arătăm adevărata față a percuției și avem doar de câștigat aici toți. Haideți să vă povestesc de fapt ce urmărește acest proiect cultural și educațional TAP. În primul rând, turneul nostru urmărește promovarea elevilor și a studenților care se pregătesc de fiecare dată cu sârguință pentru acest turneu. Este o bucurie mare pentru ei când se întâlnesc
își împărtășesc impresii. Să știți că nu este foarte ușor pentru copii și nici pentru noi, cei adulți, că să călătorim dintr-un oraș în altul, în câteva zile, pe o perioadă de 5-7 zile, dar să știți că copiii o fac cu mare entuziasm. Promovarea ansamblurilor de percuție, iarăși este importantă, aduce publicului larg din România familiarizarea cu acest gen muzical, pentru că să știți că în România un concert de percuție apare, să știți, ocazional. Publicul nu este obișnuit cu asemenea spectacole, că până la urmă sunt niște spectacole, concertele noastre de percuție. Noi pot să spun așa că ce oferim cu turneul TAP, oferim un adevărat festival mobil. Noi mergem cu mai multe ansambluri de percuție din diferite zone ale țării și expunem publicului larg muzica instrumentelor de percuție, care este diversă. Anul ăsta suntem 9 ansambluri de percuție, noi ansamblul de percuție de la Piatra Neamț, pe care cunoaște deja toată lumea. Este vorba de ansamblu Alternans al Universității Naționale de Arte George Enescu din Iași, condus de domnul conferențiar universitar dr. Constantin Stavrat. Ansamblu Iven Artis al Colegiului Național de Arte Octav Băncilă Iași, condus de domnul profesor Justin Rusu. Ansamblu Firewalls Magazin de la Colegiul de Arte Ciprian Porumbescu din Suceava, condus de Lucian Rusu. Ansamblul Spirit al Colegiului Național de Arte George Apostol din Bacău, condus de domnul profesor Mihai Bălan. Ansamblul Versus al Liceului Vocațional de Muzică Tudor Ciortea din Brașov, condus de doamna profesor Cristina Puia. Ansamblul de percuție al Liceului de Artă Victor Brauner din Piatra Neamț, condus de Marcel Baltag. Ansamblul de percuție Pulsart al Universității Naționale de Muzică București, condus de domnul conferențiar universitar dr. Sorin Rotaru. Deci nu va fi ansamblul Game, va fi ansamblul Pulsart de la București. Acum constat că sunt mai multe. Da. Și, bineînțeles, ansamblul Young Beats din cadrul Cantus Mundi. Bine, Justin, spune-mi cum reușiți să îi duceți pe copii? Adică, sigur, pentru organizator, pe de o parte, e foarte greu. Când îi primești tu pe toți, îmi închipui ce trebuie să însemne. Cum vă descurcați voi la Iași? Înainte de asta am vrut, aș vrea să transmit ascultătorilor că noi în spațiul preuniversitar, noi nu avem ansamblul de percuție ca materie. Deci toate aceste ansambluri ale liceilor se fac din proprie inițiativă în timpul liber, muncă voluntară. Toți ne întâlnim în afara orelor și printre toate activitățile pe care le facem. Deci asta odată aș vrea să subliniez, pentru că spune-mi, te rog. Iar noi la Iași, ca să organizăm, desigur, singur nu putem. Avem sprijinul direcțiunii noastre, sprijinul școlii și al colegilor și, desigur, ne zbatem să găsim sponsori, să găsim colaboratori, voluntari, care să ne ajute pe partea, inclusiv părinții care se mai pricep pe partea de logistică, partea de sonorizare, partea de lumini. Noi la Iași avem avantajul că avem o sală de festivități care este destul de încăpătoare, undeva la 300 de locuri. Și aveți căminul, bănuiesc că îi primiți pe toți la cămin. Da, doar că nu, în principiu nu rămânem, pentru că plecăm imediat. Se cântă și se pleacă. De obicei, în funcție de cum ne organizăm, noi, cel puțin pe plan local aici, ne-am dus și ne-am întors în aceeași zi, pentru că nu am avut timp să rămânem să dormim. Cei care vin, într-adevăr, de mai departe, de exemplu, anul trecut, când a venit Zoli de la București, ei prin proiectul lor și-au procurat cazare separat. Noi am asigurat în mare parte am facilitat cazarea, pentru că fiecare s-a organizat pe cont propriu. Într-adevăr, noi cu proiectul TAP suntem la început. Noi ne-am adunat împreună să facem acest proiect. Ne luptăm într-adevăr să atragem finanțare de la an la an și puțin câte puțin, uneori chiar și reușim. Într-adevăr, o luăm din aproape în aproape.
Spre exemplu, la această ediție, la Piatra Neamț, Primăria Municipiului Piatra Neamț s-a arătat interesată să ne sprijine în organizarea concertului care va avea loc pe data de 2 aprilie la Cinema Mon Amour. De asemenea, este alături Fundația Autonom din Piatra Neamț, care reușește să mai atragă fonduri și să ne mai sprijine din punctul ăsta de vedere. Dar este doar un început. Este un început. Sigur. Pe viitor, obiectivul nostru este mult mai măreț. Pe lângă faptul că dorim să ducem concertele noastre de percuție în mai multe orașe din România, dorim să organizăm și niște cursuri de vară care să aibă finalitate al cursanților, adică să reflecte pe scenă finalitatea cursanților în concerturile noastre și atunci probabil că finanțare la un caz la altul poate o să reușim să atragem prin fonduri locale din fiecare oraș sau cine știe. Ieșenii, în general, unde ajung să cânte anul acesta? Noi anul acesta am ales să participăm la Bacău, la Iași, la Piatra Neamț și la Suceava. Aha, frumos. Și acum, Alex, poți să ne spui datele turneului, să încheiem cu această invitație mare către publicul din fiecare oraș? Sigur, și așteptăm publicul cu mare drag. Noi deschidem seria concertelor pe 28 martie la Sala Coloanelor a Cercului Militar din Brașov. Pe 29 martie urmează la Sala George Enescu a Universității Naționale de Muzică București. Apoi cel de-al treilea concert va fi pe 31 martie la Teatrul Municipal Bacovia din Bacău. Pe 1 aprilie va fi la Sala de Festivități a Colegiului Național de Arte Octavă Măcilă din Iași. Pe 2 aprilie la Cinema Mon Amour din Piatra Neamț și vom încheia seria concertelor pe 29 mai la Casa de Cultură a Sindicatelor din Suceava. Și eu le mulțumesc celor doi domni profesori, Alexandru Veleșcu de la Piatra Neamț și Justin Rusu de la Iași. O seară frumoasă, dragii mei, și cu bine ne auzim și ne vedem pe la concerte.